Bună seara tuturor! Astăzi mă aflu alături de voi cu un subiect care pentru mine a fost o provocare în urmă cu aproximativ 5 ani și jumătate, și anume fractura de menisc. De ce am ales tocmai eu să vorbesc despre acest subiect? Pentru că a fost, da, într-adevăr, o provocare destul de complexă pentru mine, care nu s-a soluționat în tocmai cum credeam eu la timpul acela. De aceea am hotărât să vin către voi cu o abordare a soluțiilor naturale și să vă împărtășesc cum eu, ulterior, după acea provocare, am susținut ruptura de menisc la piciorul drept. Vă reamintesc că în programul nostru Dăruim Renaștere avem și un program de probare a mostrelor gratuite pentru cine nu a mai folosit uleiurile esențiale până acum. Așadar, o să găsiți în comentarii link-ul pentru a completa formularul care noi îl punem la dispoziție și veți primi protocolul care eu împreună cu echipa Dăruim Renaștere l-am conceput pentru această provocare. Acest protocol care noi îl oferim este alcătuit dintr-un blend de 10 ml cu ulei de cocos, în care am adăugat 10 picături de tămâie, 10 picături de copaiba și 10 picături de lemongrass. Este de aplicat pe zona interesată a genunchiului și în spatele acestuia, menționez, de cel puțin 3 ori pe zi. Dar dacă aveți posibilitatea să o faceți și mai des de atât, cu atât mai bine. Și mai avem și 10 capsule de Deep Blue polifenol complex, care este un integrator care susține această ruptură de menisc foarte, foarte bine și pe mine m-a ajutat enorm de mult. Acest complex se ia 2 capsule pe zi, alegeți dumneavoastră cum doriți, în funcție de... Este important să le administrați după o masă principală, ori la prânz, ori seara, nu are importanță, important este să nu le luați pe stomacul gol. Eu am să încep să vorbesc despre experiența mea. Deci, în urmă cu 5 ani și jumătate, am avut o așa ruptură de menisc, fractură, la piciorul drept, făcând o mișcare oarecum banală, aș putea spune eu, dar această fractură de menisc a debutat cu ceva vreme mai înainte, și anume curățam o mobilă de bucătărie și m-am aplicat așa oarecum pe vine și la un moment dat am simțit un crack la genunchiul drept. Nu prea am dat eu așa mare importanță că mi s-ar fi întâmplat ceva ieșit din comun. Mă durea pe alocuri, dar nu era ceva constant. Văzusem dificultate în a face scările, dar era trecătoare. O zi mă durea, 5 nu, deci nu am dat mare importanță și am tot dus, așa să zic, cam jumătate de an, până într-o zi în care eram la serviciu și făcând o mișcare absolut banală, și anume am luat un coș de gunoi și când m-am întors, efectiv, genunchiul meu a cedat, așadar am căzut pe jos, am fost preluată chiar de o ambulanță și dusă la spital. În urma controalelor și a constatării medicilor am fost și operată, dar pe ce vreau să pun eu accent este ce s-a întâmplat înainte, de ce s-a acutizat. Vă rog tare mult să închideți microfoanele dacă puteți. Am rugămintea. Mulțumesc. De ce s-a acutizat această durere la menisc și de ce tocmai în momentul ăla a cedat și nu a cedat, de exemplu, atunci când am simțit acel crack la genunchi în urmă cu 6 luni și tot am trăit-o așa cum s-ar zice. Pentru că în perioada aia era perioada Crăciunului, chiar dacă nu mă înșel, era în ajunul Crăciunului sau cu o zi înainte de Crăciun. Așa. Eu trebuia să muncesc într-o instituție
unde munceam sâmbătă, duminica, sărbătorile, Crăciun, Revelion și așa mai departe. A doua zi de Crăciun era și ziua mea de naștere și eu nu mi erau acordat concediu. Mi s-a spus, nu, anul acesta nu vei fi în concediu nici măcar de ziua ta. Eu tare am rămas dezamăgită și nu întâmplător am pus pe ecran aici și vedeți lipsa de iubire încă din copilărie, atașare de persoane toxice, ură, neputință, autodevalorizare și așa mai departe, care refulează prin durere asupra corpului fizic. Exact așa a fost și la mine. În mintea mea era o autodevalorizare totală. Faptul că eu nu puteam fi acasă cu familia mea, pentru mine era ceva îngrozitor, cu soțul meu. Faptul că de ziua mea mi s-a spus nu-ți dau concediu, din nou, faptul că în jurul meu, mai ales, erau foarte multe persoane toxice din punct de vedere emoțional. Era foarte multă ură, foarte multă competiție și eu vedeam toată această nedreptate la acel loc de muncă și în sufletul meu oarecum resimțeam toată acea presiune. Și da, acum la o diferență de 5 ani și jumătate pot spune și pot afirma cu certitudine că importanța emoțiilor, a trăirilor noastre și chiar o să vreau să pun foarte mult accent în această seară pe emoții, pentru că totul este corelat cu corpul fizic, au venit în planul fizic cu această dezlocare, cu această ruptură de fractură de menisc. Bineînțeles, am fost, cum v-am spus mai devreme, dusă la spital, mi s-au făcut investigații, în urma investigațiilor am fost operată, dar ce să vedeți, nu e că s-a întâmplat mare minune. M-a operat, dar durerile sau neputința de a face anumite mișcări nu au trecut. Eu credeam că dacă voi fi operată, va fi o perioadă de recuperare, totul va fi flori și trandafiri, cum s-ar zice. Nu a fost chiar așa. Și am tot hrăit-o așa, mi-am pus inima în pace, am zis că asta înseamnă că datorită acestei fracturi voi fi limitată aproape toată viața. Durerea mea cea mai mare a fost să nu mai pot merge pe tocuri, pentru că pentru mine, de mică, de copilă, ce mă știu, îmi plăcea să merg pe tocuri și de 15 cm. Asta nu înseamnă că asta este sănătos sau normal, dar vreau să spun, pentru mine a fost ceva foarte... Nu am putut accepta foarte ușor faptul că nu am mai putut merge pe tocuri, nu pot lua niște încălțări chiar dacă au un toc mai gros. Scările le făceam, dar cu foarte mare greutate. Deci, în continuare, eu am întâmpinat probleme și în urma acelei intervenții chirurgicale, ceea ce pentru mine a fost un semn de întrebare, pentru că nu e așa, fiecare om care dorește să facă sau face în urma unei fracturi, că e de menisc sau de altceva, dorește să aibă îmbunătățiri și nici de cum să fie cam la același stadiu și după. Dar în cazul meu așa a fost. Vă rog să închideți microfoanele, mulțumesc. În cazul meu așa a fost și de aceea am venit astăzi către voi pentru a relata experiența mea și a vorbi un pic mai în amănunt ce anume este această ruptură de menisc. Și o să încep prin a spune că meniscul este o formațiune fibrocartilaginoasă care se află între tibie, osul inferior al gambei, și femur, osul coapsei, și protejează partea inferioară a membrului inferior de șocurile create de greutatea corpului nostru propriu. Meniscul median se află pe partea interioară a genunchiului, iar meniscul lateral se află pe partea exterioară. Ocazional, meniscul se poate dezvolta sub forma unui bloc sau unui disc, ceea ce se numește menisc discoid. Un menisc discoid are o probabilitate mult mai mare de a se rupe și apare de obicei la adolescenții care au activități fizice
care implică genunchiul, cum ar fi sportivii, adolescenții care fac fotbal sau chiar și anumite sporturi, cum e sportul de contact, judo, asta îmi vine în minte acum, dar de obicei unde sunt implicate membrele inferioare. Rupturile de menisc au loc de cele mai multe ori ca urmare a unei acțiuni de răsucire sau întoarcere a părții superioare a piciorului, în timp ce acesta este pe sol și genunchiul este îndoit, cum a fost și cazul experienței mele. Cum v-am spus, prima oară a făcut un crack, dar după aia a fost o banală mișcare și acea răsucire cu acel coș de gunoi care nici măcar nu avea o greutate să zici că, vai de mine, s-a întâmplat într-un moment în care aveam 50 de kilograme în mână, sub nicio formă. O ruptură de menisc poate rezulta din orice activitate care vă face să vă răsuciți sau să rotiți cu forța genunchiului aflat în diferite grade de flexie, cum ar fi pivotarea agresivă sau opririle și întoarcerile bruște. Din statul în genunchi, flexia extremă a genunchiului sau ridicarea unui obiect greu pot duce uneori la o ruptură de menisc. La adulții mai în vârstă, modificările degenerative ale genunchiului pot contribui la o ruptură de menisc în prezența unui traumatism minim. Și aici aș dori să menționez persoanele mai în vârstă, care sunt cele mai vulnerabile, de cele mai multe ori. Este de ajuns, nu știu dacă ați întâmpinat, eu în decursul anilor, muncind într-un cadru medical unde erau prezenți foarte mulți bătrâni, am observat lucrul ăsta pentru că pentru ei este de ajuns să facă o mișcare minimă și fac o ruptură ori de femur, ori de menisc, ori pentru că cedează. Oasele sunt mult mai fragile, genunchiul este greutatea corpului și este pusă pe genunchi și atunci, făcând chiar și un efort minim, ei pot avea aceste probleme și recuperarea este cu atât mai grea decât la un adolescent care, să zicem, de exemplu, când eu am fost internat în spital, am văzut în rezerva unde eram eu și persoane care erau de 10 ani, 15 ani, adolescenți. Este clar și logic, de la sine înțeles, că adolescenții se recuperează mult mai ușor în comparație cu bătrânii, care sunt mult mai vulnerabili și recuperarea nu este la fel de rapidă. Printre cei cu risc crescut se numără sportivii, cum spuneam și mai devreme, în special aceia care practică sporturile de contact, dar și dansatorii. Da, și dansatorii pot avea aceste fracturi sau dislocări de genunchi. În plus, adulții mai în vârstă au în mod natural un risc crescut de leziuni ale genunchiului, inclusiv o ruptură de menisc, din cauza modificărilor și degenerării genunchiului legate de vârstă. Când se întâmplă acest lucru, adesea nu există un incident direct care să provoace deteriorarea. Poate fi ceva banal, cum spuneam și mai devreme. Orice persoană cu o accidentare anterioară a genunchiului poate avea de asemenea un risc mult mai crescut pentru o ruptură de menisc care apare simultan din cauza traumei care deja a existat în precedență. Și aici am să mă menționez tot pe mine că am observat în anumite situații, dacă eu calc greșit, dacă, de exemplu, am niște încălțări care nu sunt tocmai adecvate, se simte. Durerea se resimte. Nu este acea durere ca atunci, ca după intervenția chirurgicală, dar dacă pun piciorul un pic greșit și nu sunt atentă, da, o resimt și destul de acut, aș putea să spun. Vreau să vorbesc un pic despre uleiurile care noi le avem în protocol. De ce v-am spus și la începutul relatării mele că pun foarte mult accent pe emoții, pentru că protocolul care noi l-am ales în această seară pentru această provocare nu este deloc întâmplător.
Pentru că aceste uleiuri care sunt prezente în protocolul fracturii de menisc lucrează foarte, foarte mult pe emoțional. Și da, este cazul să ne reîntoarcem la emoțiile noastre, să susținem emoțiile noastre, chiar și atunci când copiii fac sport și sunt supuși, de exemplu, unor competiții care ei doresc să câștige, să fie mult mai bun decât ceilalți copii, probabil, să câștige un concurs și atunci mulți părinți nu pune accent pe emoția copilului că acel copil s-ar putea să fie implicat emoțional mai mult decât partea fizică. Și spune, da, s-a întâmplat și-o rupt piciorul, mergem la spital, rezolvăm problema. Dar, cum a fost și în cazul meu, este foarte, foarte important să susținem emoțiile noastre, pentru că, ați văzut, în cazul meu, nu a fost iminent când mi-a făcut crack genunchiul, dar a fost la o diferență de timp, de jumătate de an, când eu emoțional eram în dezechilibru. Așa se întâmplă și cu bătrânii, de exemplu, în casele de bătrâni, unde sunt oarecum, e un cuvânt nepotrivit, abandonați, dar ei așa se simt acolo. În experiența mea de ani de zile muncind printre ei, am văzut acest lucru. Se simt neajutorați, se simt abandonați, neputincioși și ar dori să facă mai mult, dar nu poate. De aceea sunt și multe activități prezente în aceste instituții pentru ca să-i facă să se simtă mai utili. Și nu știu dacă ați observat, dar repet, faptul că eu am trăit printre ei, am văzut că și cadrele care fac fizioterapie cu ei îi implică foarte mult pe a face sport pentru a le pune în mișcare, a se simți ei utili, a se simți utili și nu abandonați. De aceea tămâia este un ulei esențial prezent în protocolul nostru care susține în primul rând partea neurologică foarte mult, că totul pleacă de la creier, dar susține și creșterile celulare și corpul care este într-o inflamație atunci când avem, de exemplu, cum în cazul nostru, fractură de menisc și nu numai, dar lucrează enorm de mult pe emoții, emoțiile de abandon, emoțiile de deconectare de realitatea lor dinainte și realitatea a ceea ce se întâmplă în prezent. Ne dă acea alinare sufletească care fiecare dintre noi avem nevoie, mai ales când suntem într-un impas unde avem o provocare de genul acesta. Așadar, uleiul esențial de tămâie este un aliat și ne ajută să ne conectăm cu propria noastră creație, cu propriul nostru interior și corpul fizic, de altfel. După aia, în protocolul nostru, mai avem prezent și uleiul esențial de lemongrass, care este un ulei, la fel, care ajută foarte mult persoanele care gândesc negativ, care sunt disperate, care se agață de trecut, care, de exemplu, apropo de sportivi, am ales în seara asta, vorbesc mai mult despre sportivi. Sportivii, de exemplu, persoanele care au făcut sporturi de performanță și au renunțat la acele sporturi de performanță, să știți că fiecare din acele persoane au un regret și spun așa, cine am fost și cine am ajuns. Adică era așa de bine pe teren sau în judo sau, mă rog, ce activitate sportivă făceau ei, era așa de bine acolo, dar uite, mi s-a întâmplat că am avut o fractură de menisc și uite, am renunțat. Au întotdeauna acele regrete interioare și da, trebuie să susținem și regretele interioare și partea fizică, pentru că mai întâi lucrăm cu emoțiile, după aia coborăm în planul fizic. După aia avem în protocolul nostru uleiul esențial Deep Blue,
Ar fi complexul, capsulele care v-am spus și la început, dar și uleiul și capsulele, cu o mică diferență, au aceiași principii activi. Acest complex Deep Blue susține foarte mult sănătatea oaselor și a articulațiilor. Datorită ingredientelor care le conține, este extraordinar de bun pe tot sistemul circulator, tot. Și din nou, susține, vedeți aici, foarte mult emoțiile, gândurile negative, eliberarea gândurilor negative și așa mai departe. După aia mai avem un ulei foarte prețios la doTERRA din punctul meu de vedere, pentru că eu am foarte multă experiență cu acest ulei esențial. În primul rând, susține inflamația în corp. În al doilea rând, este un ulei atunci când oasele, în mod deosebit, oasele sunt inflamate. Circulația, sângele, când nu mai circulă cum trebuie în organism, corpul intră într-un dezechilibru. Și de altfel și uleiul esențial de copaimba lucrează foarte mult pe emoții, pe eliberarea emoțiilor, pe susținerea lor și susținerea gândurilor noastre. Ce a mai funcționat foarte mult în rutina mea zilnică și aș dori să menționez lucrul ăsta pentru că, repet, la o diferență de aproximativ 5 ani și jumătate, întâmplare sau nu întâmplare, dar nu e întâmplare pentru că eu știu lucrul ăsta, mi-am dat seama de azi pe mâine că genunchiul meu nu mai face crack. Ce am mai folosit eu pe lângă protocolul care v-am spus, care nu l-am folosit imediat după operație, pentru că încă nu cunoșteam produsele de la doTERRA, am început să le folosesc în urmă cu aproximativ 4 ani. În rutina mea zilnică nu lipsește Terazyme, care este un complex de enzime digestive care ajută organismul și ajută ca absorbția de anumite vitamine și minerale și colagen să se facă mult mai bine atunci când sunt administrate enzimele. Bone Nutrien, care este un complex de vitamine și calciu, care fixează calciul în oase, complexul Deep Blue, despre care v-am vorbit mai devreme, ce m-a ajutat enorm și mă ajută în acele momente când calc greșit sau când îmi doresc și eu să mă plimb mai mult și probabil întrec măsura, crema Deep Blue. Această cremă are în compoziția sa elemente și ingrediente, la fel ca și complexul Deep Blue. Dar este o cremă minune, care de la noi din casă nu lipsește niciodată. Această cremă este de aplicat, de aplicat înainte de activitățile sportive, dar și după. Dar și atunci când avem o inflamație, o durere articulară și nu numai. Pe mine m-a ajutat foarte mult vitaminele, LLV-urile de la doTERRA, care sunt vitamine, minerale și tot ce avem noi nevoie zilnic și nelipsitul colagen. Colagenul face o diferență esențială în această rutină a oaselor în mod deosebit, pentru că după vârsta de 20 de ani, producția noastră naturală de colagen scade considerabil pe zi ce trece, ani nu mai spun. Și atunci când noi avem provocări de articulații, de rupturi, că e de menisc, că e de femur, că e de oricare, colagenul ajută enorm de mult. Enorm. Astăzi am avut plăcerea să vorbesc cu un domn care, întâmplător sau nu, a venit către mine și tocmai exact lucrul ăsta mi-a spus, că el a rezolvat toată problema lui de o ruptură de menisc doar cu colagenul. Ca să vedeți cât de important este acest colagen în rutina zilnică și cât de importantă este rutina zilnică și integrarea anumitor vitamine, minerale, suplimente, enzime care ajută corpul, fiecare pe părticica lui, în susținerea zilnică.
Așadar, eu după aproximativ 5 ani și jumătate pot spune că m-am trezit că genunchiul meu nu mai face crac, am început să merg și pe tocuri, care era durerea mea cea mai mare, nu pe tocuri de 15 centimetri, să fim serioși, pe un 2-3, dar e ok și așa, deci nu am reintegrat și am din nou bucuria de a mă simți mai feminină pe tocuri datorită îngrijirii mele și datorită rutinei zilnice care eu mă ajut de suplimentele și uleiurile esențiale de la doTERRA, dragilor. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost astăzi alături de mine. Aici aveți un cod care, dacă îl scanați, veniți pe grupul nostru de Facebook Dăruim Renaștere și vă așteptăm în număr cât mai mare.